Astăzi, în ziua de ajun de Moș Nicolae, vom vedea ce ne poate oferi această figurină. Hammond Collection Stegosaurus. Una foarte spoilerită de mine. Ea este foarte mare și accesibilă, cu culori foarte vii, cum ar fi galben, verde și maro și o tonă de detalii frumoase. Toate ghearele de la picioare sunt pictate, ceea ce ar trebui să fie un lucru normal pentru Hammond Collection, nu o mirare. Ochii sunt foarte frumoși și clari, dintr-o nuanță de roșu. Plăcile dorsale, așa cred că se numesc, sunt făcute dintr-o radieră moale și detaliată, la fel ca coada. Cei 4 țepi de pe coadă sunt făcuți din radieră, atâta doar că țepii sunt aranjați destul de ciudat, cei mici fiind într-o parte, iar cei mari în alta. Și din păcate, ea nu are articulație la gură. La fel ca la Triceratops, cei de la Mattel cel mai probabil au uitat să o pună. Dar destul cu vorba. Haide să vedem ce ne poate oferi. Capul și gâtul sunt pe un ball joint, picioarele din față pot ieși înăuntru și în afară și se pot îndoi în față și în spate. Iar genunchiul și glezna se pot îndoi și roti. Picioarele din spate din nou pot ieși înăuntru și în afară și se pot îndoi în față și în spate. Iar genunchiul și glezna se pot îndoi și roti. Coada este pe un ball joint și restul este bandy wire. Unul foarte bun, fiind una dintre cele mai bune din toată colecția. Articulațiile la figurina asta sunt extrem de satisfăcătoare. Doar auziți aici. Și trebuie să vă mai anunț încă o dată că tipul ăsta de figurine nu este pentru copii. Și dacă ești copil și te uiți la clipul ăsta, chiar nu mă deranjează prezența ta. Dar figurinele astea sunt extrem de sensibile. Zic asta pentru că odată am luat pe Stego și încă câteva figurine într-o excursie. În ciuda faptului că l-am împachetat foarte bine, el a venit cu niște daune nevrute. Adică am pus tot felul de șervețele și de lucruri pe lângă ele și cozile le-am pus într-o pungă. Fiecare coadă în pungă lui. Și a ajuns acasă cu o parte a cozii având pictura cioplită. Dar măcar am făcut niște poze frumoase acolo. De aceea trebuie avut mare grijă cu tipul ăsta de figurine. Cutia este tipică Hammond Collection și o să mă plâng în continuare pentru că Mattel mi-a omorât aranjamentul cu cutiile. Dar în rest, cutia este ok. Dar haideți să o măsurăm. Ea are 43 de centimetri lungime și 20 înălțime. Aici avem pe Stego, pe lângă Baby Triceratops, Therizinosaurus, Allosaurus, cutia sa și Hammond Collection Spinosaurus. Nu sunt sigur, dar poate Spinosaurul și Stegosaurul sunt într-un wave. Dacă nu știți ce e la un wave, uitați-vă la review-ul cu Scutosaurus. Dar stop, mică pauză de la review. După cum vedeți, am împodobit toată colecția. Am pus o instalație de-a lungul colecției. Apropo, instalația asta are muzicuță. I-am dat Therizinosaurului un glob și am pus un brad pe raftul cu figurine mainline. Și am refăcut designul colecției. Înainte era puțin mai urâțică deoarece era aranjată prost și puțin ruptă. Acum arată mai bine și este împodobită. Împodobind și locul unde fac review-uri, adică în fața dulapului. Dar să revenim la clip. Deci ce părere am despre această figurină? Ei bine, este una bombă. Sincer, mai avem nevoie de ierbivori în colecția Hammond. Avem mult prea puțin, dar mai vin încet încet. Cum ar fi Sinoceratopsul, care ăla sunt foarte curios deoarece are accesorii. Și Stego chiar nu este așa scumpă, fiind și foarte mare, dar are și câteva probleme mici, deoarece ea se lasă pe spate pentru că coada este mult prea grea. Și cum restul corpului este gol, este mult mai greu să o balancezi. Dar poate că vă întrebați, de ce este goală pe dinăuntru? Ei bine, din două motive. Unu, ca să economiseze banii care îi bagă cei de la Mattel în figurine, dar al doilea și cel mai important, să nu devină așa de rapid jointurile loosen. Figurinele mai vechi erau așa făcute și 100% au câteva jointuri loosen. Dar pentru că este goală pe dinăuntru, ea este mult mai ușoară și din cauza asta jointurile devin mult mai greu loosen, fiind una dintre figurinele cu nicio parte loosen din colecție. Dar nu este imposibil să devină în timp. Dar cam atât am avut de spus. Sper că a venit Moș Nicolae pe la voi, dacă nu îl pun pe giga pe el. Dacă v-a plăcut, știți ce aveți de făcut, iar noi ne auzim data viitoare.